este doar o sală de clasă. Este locul unde se nasc visuri, unde gândirea prinde aripi și unde fiecare copil descoperă cine poate deveni. Ce vis aveți? Ce vreți să deveniți? Aviator, stomatolog, doctor, gimnastă, antrenor, învățătoare. Și eu am avut un vis care s-a realizat. Să ajute elevii să-și împlinească visurile. Ce ați ales să deveniți învățătoare? Am ales să devin învățătoare pentru că vreau să ajut elevii să devină oameni extraordinari. Să ții în palme sufletul unui copil este cu adevărat un privilegiu, dar să fii important în viața unui copil este poate un dar dumnezeiesc. Mulțumesc, Doamne, pentru darul ce mi-ai dat. Cine vrea să devină profesor? Eu. Eu. Și eu. Și eu. Eu. De ce? Sunt pasionat de învățare. Am răbdare și empatie. Îmi place să inspir și să motivez. Sunt un bun comunicator. Adaptez ușor și îmi place inovația. Model de urmat. Nu renunț în momentele dificile. Profesor nu doar oferă răspunsurile, ci învață să pună întrebările, nu doar predă lecțiile, ci modelează caractere. În fiecare lecție, într-un cuvânt de încurajare, într-un zâmbet de susținere, profesorul devine arhitectul viitorului. Care sunt simbolurile specifice profesiei de profesor? Blazonul pentru profesia de învățător reflectă valorile de educație, cunoașterii și ghidării. Forma este un scut clasic, simbolizând protecția și siguranța pe care un învățător o oferă elevilor. Culoarea dominantă, albastră, simbolizează înțelepciunea și cunoașterea. Culoarea galben-aurie reprezintă valoarea educației și importanța învățătorului în formarea viitorilor generații. Stize simbolizează învățătura, cunoștințele și curiozitatea. Panele scrie, scrionul reprezintă actul de a preda și de a scrie viitorul elevilor. Înțelepciune simbolizează iluminarea prin educație. Ramura de laur, putere și respectul acordat dascalilor. Soarele și razele luminii, simbol al ghidării și al dezvoltării intelectuale. Crede, ce sfaturi ar trebui să urmați? Ai încredere în tine. De la impactul tău. Acceptă că vei greși și e ok. Dezvoltă-ți abilitățile dreptate. Nu trebuie să știi totul. Construiește relații pozitive cu elevii. Vei avea zile mai grele și e normal. Găsește sprijin în comunitatea profesorilor. Încearcă, nu lăsa frica să te oprească. Un profesor își lasă amprenta asupra eternității. Un profesor bun este asemenea unei luminări. Se consumă pe sine pentru a da lumină altora. Simt o chemare, o flacără ce arde lin. Să fiu lumină, să fiu cărare, să fiu un ghid spre un destin. Cu glas blajin, cu răbdare, să cresc în inim dor de vis, să le arăt cu încântare că învățătura e un paradis. Astăzi sunt doar elevii mei. Mâine vor fi cei care vor schimba lumea. Profesorul creator de valori. Profesorii sunt juvaierii care modelează lumea. Alege să fii profesor. Alege să formezi. Urmează-ți visul cu încredere. Alege să inspiri. Profesorii au 3 iubiri. Dragoste de a învăța. Dragoste de a învăța pe alții. Dragoste pentru elevii săi. Viitorul are nevoie de tine. Fii profesor!